Salutare tuturor! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Azi de dimineață am plecat la piață și am găsit acest Dorada proaspăt. Eu l-am curățat, l-am spălat, l-am aranjat. Da, uitați-l așa. Este cam vreo 300 de grame are fiecare. Pentru aceste ingrediente avem nevoie de următoarele: dorada, orez, avem porumb, mazăre, fasole boabe e deja fiartă, mazărea la fel și orezul la fel. O ceapă pentru dorada să băgăm la cuptor și facem un mușdei proaspăt de usturoi. Și să-i dăm drumul la treabă. Primul pas, cuptorul nostru, uitați-l, este preîncălzit. Și acum primul pas, peștele. Îl pregătim pentru cuptor. Peștele, după ce l-am aranjat, îl crestăm. Așa o să-l crestăm ca să-l pătrundă bine temperatura și pe o parte și pe cealaltă și să pătrundă bine și ingredientele. Uitați, uite așa. Și pe celălalt. Uitați-l așa. Se vede că e proaspăt. Și la codiță. Și aici. Acum avem o lămâie. Tăiem un pic capătul. O feliem. Luăm două felii mai frumoase. Avem ceapă albă. O feliem la fel. E ceapa noastră. Și acum primul. Ca să-i dăm o aromă și noi mai gustoasă, ceapă și o felie de lămâie. Acum piper măcinat și pe o parte și pe cealaltă, sare la fel, ulei, să-i facem un masaj pentru condiment. Uite așa, masăm bine și pe o parte și pe cealaltă. Nu-i dăm prea multe condimente, simplu, ca să simțim gustul la pește. Prea multe condimente nu o să simțim nimic. Simplu, cel mai indicat, simplu. Îl lăsăm pe de o parte și luăm și pe celălalt, la fel. O felie de lămâie, o felie de ceapă, piper, pe ambele părți, sare, ulei la fel. Îi facem un masaj frumos. Uitați, îl masăm bine și pe aici. Prinde o crustă. Uitați, așa. Este gata. Am o tigaie la preîncălzit. De ce am pus așa la preîncălzit? Ca să nu se lipească peștele. Un secret. Acum 2-3 picături de ulei în tigaia noastră. O ungem bine. Nu folosesc hârtie de cop că nu-mi place. Am încălzit-o bine, ulei. Și acum deja scurâie, că tigaia este încinsă. Așa arată peștele nostru. Îl introducem la cuptor. Temperatura noastră cam 170 de grade.
Îi dăm drumul la apă. Un foc mediu. Adăugăm sare în apă. Așteptăm să dea în clocă 2-3 minute. Avem un orez basmati. Cam 10 minuțele o să fie gata. Apa noastră deja a dat în fiert. Adăugăm orezul, circa cam 150 de grame. Și așteptăm cam 10 minuțele să fiarbă. Am lăsat 10 minuțele orezul. Acum îl încercați dacă este fiert. Hai bine, îl încercați așa. Îi scurgem apa, îl lăsăm deoparte. Luăm încă o tigaie mai micuță să sotăm legumele. 2 picături de ulei. Tigaia noastră nu lipește. Să fim siguri că nu lipește. Să un pic se încingă. Tigaia noastră s-a încins. O încercați așa, dacă puteți să țineți mâna, este deja încins. Porumbul. Mazărea. Fasolea. Sare. Porumbul nostru este foarte dulce. Mazărea la fel. Piper măcinat. Le sotați un pic. Și orezul. Le sotați un pic. Lăsați un pic să ducă din zeamă. Lăsați un pic să călească. Împreună. Cam vreo 2-3 minuțele. Nu mai mult. Orezul este fiert. Deja. Legumele noastre s-au călit împreună cu orezul. Încercăm de sare și piper. Mai adăugăm piper, sare, mai le amestecăm să-și ia sare și piper. Uitați cum arată, foarte colorat, aromat, mirosul nu vă spun că n-aveți de unde să știți, dar vă zic eu că e foarte aromat, miroase foarte bine, foarte colorat, proaspăt. Oprim focul, îl lăsăm deoparte și acum avem aici 4 căței de usturoi. Ne adăugăm aici piper, sare, o picătură de ulei și acum îl pisăm. Am făcut o pastă, adăugăm apă, și ulei nostru este gata. Avem o ramechină așa, ia uitați-l, cu peștele merge extraordinar. Să dăm și un
un plus de culoare. Acum încercăm peștele. Am lăsat ca 20 de minute. Uitați-l cum arată. Ready. Este gata. Uitați-l cum arată peștele nostru. Peștele nostru este gata. 20 de minute l-am lăsat la cuptor la 180 de grade. Așa arată peștele nostru. Arată foarte bine. Eu am așa un cilindru, dacă puteți să puneți cum vreți. Eu o să pun așa. Orezul nostru cu legume. Voila! Am montat orezul. Uite cum o frunză de pătrunjel pentru un aspect mai frumos. Avem o jumătate de lămâie la alegere, dar o jumătate de lămâie și mușdeiul nostru. Aceasta este rețeta mea de dorada cu orez cu legume și mușdei proaspăt. Dacă vă place această rețetă, vă rog să vă duceți pe canalul meu de YouTube, like și subscribe pe canalul meu de YouTube. Vă urez o zi bună, poftă bună, până săptămâna viitoare. Vă aștept!